Capitolul 11. Întorcându-mă din oraș, găsi pe masa mea un bilet. Vino în bibliotecă. Întâlni pe mai trei care îmi spuse înspăimântată: Coha știe. Încercai să par neturburat și să conving că aceasta nu înseamnă nimic. Mai trei mă privea fix, strângându-mi mâinile, căutând parcă în certitudinea mea un sprijin. Trebuie să ne lăgodim înainte de a-i spune lui baba. El este acum bolnav, e greu să-i spunem, îl va turbura și mai mult. Dar nu suntem noi logodiți de atâta vreme? Mă mira eu. Nu mi-ai dat ghirlanda și nu te-am strâns în brațe? Acum ne-a văzut Coha, îmi explica mai trei, uitându-se în toate părțile cu teamă. Trebuie să întărim uniunea noastră, să nu fim blestemați, să nu supărăm ritmul. Încercai aceeași deziluzie și desfătare pe care o aveam de câte ori descifram în dragostea și sufletul mai trei jungla superstițiilor. Ritmul, karma, strămoșii, câte puteri trebuiau întrebate și invitate pentru asigurarea fericirii noastre. Ți-am ales piatra pentru inel, îmi spuse mai trei, dezlegând din colțul sariului o nestemată verde-neagră în forma unui cap de șopârlă, străbătută în crește de o geană sângerie. Începu să-mi explice inelul. Va fi lucrat după ceremonialul căsătoriei indiene, din fier și aur, ca doi șerpi încolăciți, unul întunecat și altul galben, cel dintâi reprezentând virilitatea, celălalt feminitatea. Piatra o alesese ea dintr-o grămadă întreagă, adunată din strămoși și păstrată în sipetul doamnei Sen. N-avea niciun preț și nimeni nu putea spune că a furat-o, luând-o fără știrea mamei. De altfel, mai erau multe altele la fel, acolo, în sipetul cu bijuterii. De ce încerca ea să se scuze și să se apere atâta? Am aflat mai târziu. Se temea să nu o judec creștinește, printr-un criteriu moral sau civil. Nu toate logodnele sunt sfințite așa. De obicei, mă lămuri mai trei, numai soția primește o brățară în care s-au împletit, pe dinăuntru, cele două fire de aur și de fier, iar soțul poartă numai un inel. Dar pentru că ea nu putea purta brățara de logodnică, trebuia să adunăm ambele simboluri într-un singur inel. Mi-a vorbit mult în seara aceea și eu ascultam vrăjit. Deși rămășița de luciditate pe care o mai aveam se răzvrătea împotriva acestui ceremonial incert și mistificat, mi se părea că e un viol săvârșit asupra dragostei noastre, orice tendință de legiferare și exteriorizare simbolică. Ceea ce iubeam eu, mai însetat în dragostea noastră, era tocmai spontaneitatea și autonomia ei. Totuși, când bijutierul mi-a adus inelul, l-am luat în mâini și l-am învârtit în toate felurile cu o copilărească bucurie. Era făcut cu atâta măiestrie încât putea trece drept un inel oarecare, mai original ca altele, e drept, dar camuflându-și perfect simbolul. Toți cei din casă l-au privit astfel și dacă Lilu și Mantu au făcut reflexii asupra unei eventuale sau anticipate căsătorii cu o indiană, toate acestea s-au desfășurat într-o atmosferă de glumă. De altfel, inginerul era încă bolnav, concediul i se prelungise și toți din casă nu se preocupau decât de îngrijirea lui. A doua zi, mai trei s-a prefăcut mai obosită decât era și a cerut să se plimbe cu mașina la lacuri către seară, când știa că aproape toată lumea era ocupată. Singura, Ceabi, a voit să ne întovărășească, dar cum ea nu prea se afla tocmai bine de câteva zile, tăcea într-una, fără să spună ce are, privea fix în gol, cânta fără nicio noimă. Dar doamna Sen n-a lăsat-o și ne-a dat drept.
tovarășe pe sora lui Koha, o văduvă tânără și timidă, care muncea ca o roabă și nu avea altădată prilejul să se plimbe cu mașina. La plecare, eu m-am suit lângă șofer, iar ele două la spate, dar îndată ce am ajuns la lacuri, văduva a rămas în mașină, pe care eu o trăsesem alături de ale, lângă un ecalips uriaș, iar șoferul a plecat să-și cumpere limonadă și noi am pornit pe marginea apei. Lacurile erau tot ce iubeam eu mai mult în Calcuta, tocmai pentru că erau singurul lucru artificial în acest oraș ridicat din junglă. Avea o liniște de acvarium și, în timpul nopții, păreau înghețate sub boara brățării de globuri electrice. Parcul mi se părea nesfârșit, deși știam bine că e îngrădit, pe de-o parte de linia ferată, iar de cealaltă de șosea și de mahalale. Îmi plăcea să rătăcesc pe alei și să cobor pe marginea apei, unde arborii mai tineri răsădiți după terminarea lucrărilor creșteau în voie, cu o perfectă individualitate, ghicind parcă jungla care fusese odinioară pe acolo și străduindu-se să recâștige acea libertate pierdută. Lângă un asemenea buchet de pomi ne-am oprit noi atunci. Ne ascundeau fără grijă din toate părțile. Mai trei, mi-a scos inelul din deget și l-a închis în pumnii ei mici. Acum ne logodim, Alan, îmi spuse ea privind înainte spre apă. Începutul acesta solemn mă irita puțin. Nu puteam scăpa de luciditate și o iubeam, Dumnezeule, cât o iubeam! Mi se părea că va fi o scenă din romane, din baladele acelui ev mediu indian, dragoste legendare și demente. Purtam cu mine spaima și superstițiile unei întregi literaturi pe care, dacă nu o citisem, o văzusem evoluând lângă mine, în adolescență și în acei dintâi ani ai tinereții. Mă stingerea ca pe orice civilizat eu, care credeam că mă pot dispensa de civilizație, o pot dezrădăcina din mine. Fie ce gest solemn, fie ce cuvânt responsabil, fiecare făgăduință. Mai trei continua totuși, cu o simplitate care a început să mă cucerească. Vorbea apei, vorbea cerului cu stele, pădurii, pământului. Sprijini bine în iarbă, pumnii purtând inelul și făgădui. Mă leg pe tine, pământule, că voi fi a lui Alan și a nimănui altuia. Voi crește din el ca iarba din tine și cum aștepți tu ploaia, așa îi voi aștepta eu venirea. Și cum îți sunt ție razele, așa va fi trupul lui mie. Mă leg în fața ta că uniunea noastră va rodi, căci mi-e drag cu voia mea și tot răul, dacă va fi, să nu cadă asupra lui, ci asupra-mi, căci eu l-am ales. Tu mă auzi, mamă pământ, tu nu mă minți, maica mea, dacă mă simți aproape, cum te simt eu acum, și cu mâna și cu inelul, întărește-mă să-l iubesc totdeauna, bucurie necunoscută lui să-i aduc, viață de rod și de joc să-i dau. Să fie viața noastră ca bucuria ierburilor ce cresc din tine, să fie îmbrățișoarea noastră ca acea dintâi zi a musonului, ploaie să fie sărutul nostru și cum tu niciodată nu obosești, maica mea, tot astfel să nu obosească inima mea în dragostea pentru Alan, pe care cerul l-a născut departe. Și tu, maică, mi l-ai adus aproape. O ascultam tot mai fascinat, până ce nu i-a mai putut înțelege cuvintele. Vorbea o bengaleză de prunc, simplificată, aproape cifrată. Auzeam sunetele, ghiceam pe aici, pe acolo, câte un cuvânt, dar îmi scăpa tâlcul acestei incantații. Când a tăcut, parcă mi-era teamă să o ating. Într-atât mi se părea de fermecată, de inaccesibilă. A vorbit tot ea întâi.
Rămăsesem cu o mână pe genunchi și cu cealaltă apăsată palmă pe pământ. Parcă mă legasem și eu printr-o magie a gestului. Acum nu ne mai desparte nimeni, Alan. Acum sunt a ta, cu desăvârșirea a ta. O mângâiai, căutând cuvinte pe care nu i le mai spusesem până atunci, dar nu găsi nimic inedit, nimic care să corespundă cât de cât febrei mele interioare și transfigurării ei. De mult încetase a mai fi mai trei din mașină. Avea o fixitate ciudată a feței care m-a urmărit multă vreme după aceea. Într-o zi ai să mă faci soția ta și ai să-mi arăți lumea, nu-i așa? Îmi spuse aceasta pe englezește și se păru că s-a exprimat vulgar. Vorbesc acum foarte prost englezește, nu-i așa, Alan? Cine știe ce lucruri ai gândit despre mine auzindu-mă? Dar aș vrea să văd lumea cu tine, să o văd cum o vezi și tu. E frumoasă și mare, nu-i așa? De ce se bat oamenii în jurul nostru? Aș vrea să fie toți fericiți. Ba nu, vorbesc prostii. Ce bine îmi pare că e așa, ce bine îmi pare... Începu să râdă. Mă trezi cu o mai trei din iarnă, cu acea fată inocentă și sperioasă, vorbind discontinu și paradoxal. Se ștersese parcă întreaga existență, care o maturizase, o adunase, o apropiase de femeie. Am înțeles în zilele următoare că logodna aceasta îi redase liniștea și patima ei de joc, de liberă bucurie. Din ceasul în care am mărturisit unirea noastră, teama i-a pierit, obsesia păcatului n-a mai chinuit-o. Regăseam în ea pe aceeași neînțeleasă mai trei pe care o priveam la început cu stupoare și admirație și care îmi intrase pe nesimțite în suflet, în timpul jocului, prin acele curse de o desăvârșită platitudine intelectuală pe care credeam că i le-am întins eu. A trebuit să plecăm repede spre mașină, căci se întunecase de-a binelea. A fost acela singurul ceas când n-am îmbrățișat pe mai trei. Am găsit pe însoțitoarea noastră moțăind în fundul mașinii cu șalul bine tras pe creștet și ne-a privit cu o bucurie de complice când ne-a văzut venind, unul lângă altul, eu mai înalt decât mai trei, dar ea mai tânără și neînchipuit de frumoasă, cu expresia ei atentă la tot din jur, cu bucuria regăsitei libertăți în jocul feței. Am aflat mai târziu, tot de la mai trei, că sora lui Coha știuse cea dintâi de dragostea noastră și o protejase pe cât i-a stat în putință, că ea, care suferise atâta din cauza unei căsnicii nepotrivite, fiind măritată la 12 ani cu un bărbat pe care nu-l văzuse niciodată și de care se temea pentru că o violase brutal și o bătea în fiecare noapte, înainte și după dragoste. Ea o sfătuise mereu pe mai trei să nu se lase intimidată de legile castei și de rigorile familiei, ci să treacă la fapte, iar în cazul unei opoziții îndărătnice să fugă cu mine în lume. Pe această prietena mea și tovarășa mai trei, singura care a consolat-o în zilele ei de blestemată mizerie, o vedeam foarte rar. Îi vorbeam numai întâmplător și nu i-am știut niciodată numele. Am recitit de mai multe ori jurnalul ca să-l regăsesc. Nu l-am găsit, pentru că nu-l notasem. Și totuși, femeia aceasta a fost singura care ne-a iubit înțelegător și dezinteresat pe noi doi, în casa Sen. Chiar în noaptea aceea lui Ceapui a fost mai rău și a trebuit să doarmă în odaia doamnei Sen. Nimeni nu bănuia ce ar putea să aibă, dar simptomele erau îngrijorătoare, căci Ceabu voia mereu să se plece pe fereastră sau pe balcon și tot îi se părea că vede ceva jos în stradă, ceva care o cheamă. Eu m-am culcat puțin obosit de întâmplările zilei și începusem probabil să visez ceva ciudat, cu plimbări pe ape, cu lebede, cu licurici, căci m-am trezit oarecum uluit auzind câteva bătăi în ușă. Am întrebat cine e, dar nu mi-a răspuns nimeni. Mi-era puțină frică să o mărturisesc și am aprins lampa. Ventilatorul alerga cu acel zgomot de care îți dai seama numai când îl oprești. Am deschis și am rămas împietrit.
Venise mai trei, tremurând toată, în picioarele goale, ca să nu facă zgomot, și cu o sari verzuie, subțire. Nu știam ce să fac. Stinge lumina, îmi șopti ea, intrând în cameră și tupilindu-se repede în dosul fotolului de paie, ca să nu fie văzută întâmplător din stradă. Am stins lumina și m-am apropiat de ea, întrebând-o stupid. Ce e cu tine? De ce ai venit mai trei? Ce ai?" Nu mi-a răspuns nimic, ci numai și-a desnodat marginea sariului ei și a rămas goală până la pântec, în câteva gesturi, pe care le-a umplut cu ochii închiși, strângându-și buzele și oprindu-și a nevoie suspinul. Vedenia trupului ei gol, în acea foarte palidă boare luminoasă din odaie, m-a izbit ca un miracol pe care niciodată nu l-aș fi putut intui în toate amănuntele lui precise și carnale. Căci, dacă mă gândeam adesea la prima noapte pe care o vom petrece împreună și dacă mi închipuiam însetat patul nostru unde o voi cunoaște pe ea, niciodată nu puteam închipui trupul adolescent al Maitreei, dezverindu-se de bunăvoie și din proprie pornire, noaptea, în fața mea. Acest lucru nu mi-l puteam închipui, deși visam uneori o unire vertiginoasă în împrejurări stranii. Mă lovea, în acest act, tocmai simplitatea și naturalețea lui, fecioara care vine singură în odaia logodnicului, pentru că nimic nu-i mai desparte de acum. Încet, încet, am cuprins-o în brațe, ezitând la început să o apropii prea mult de mine, așa prea goală cum era, dar întâlnindu-și șoldurile încă acoperite de sarii, am coborând într-o singură mângâiere mâinile de-a lungul spatelui ei arcuit și am dezvelit-o până la pulpe, tremurând tot de acest sacrilegiu și îngenunchind în fața acestui trup gol care depășise pentru mine orice frumusețe și participa acum la un miracol. Și-a înlănțuit ea singură brațele de umerii mei, implorându-mă să mă ridic, fără o vorbă, căci tremura toată, și imensa bucurie care o adusese în odaia mea nu putea izgoni totuși spaima ceasului acela. S-a apropiat de pat, cu pași mici și moi, și întreg trupul căpătase un alt ritm în acea înaintare. Am vrut să o duc în brațe, dar s-a împotrivit și s-a culcat ea singură, sărutându-mi perna. Numai o clipă am văzut-o întinsă ca un prons viu pe cearceaful alb, tresărind, răsuflând și chemându-mă. În clipa următoare închideam ferestrele cu oblonul de lemn și încăperea noastră se topi în întuneric. Am simțit-o lângă mine, strângându-se toată, parcă ar fi încercat să se ascundă, să se uite. Nu mai era sete trupească aceea, ci sete de mine, de tot. Ar fi vrut să treacă în mine toată, așa cum trecuse sufletul ei. Nu mi mai amintesc nimic apoi, căci am cunoscut-o fără să știu, fără memorie. Câteva ceasuri după aceea, apropiindu-se zorile, ea s-a ridicat de lângă mine și și-a pus sariul, fără a mă privi. Mi-a spus numai atât când i-am deschis ușa, cu câte precauții, cu câte bătăi de inimă. Unirea noastră a fost poruncită de cer. Nu vezi că astăzi, în ziua inelului, cea bună a dormit cu mine? Am ascultat-o urcând scările spre odaia ei, dar n-am mai auzit nimic. Într-atât aluneca de ușor pe lângă perete. Dimineața, ea a fost aceea care m-a chemat la ceai. Adusese și flori din grădină și mi le-a aranjat în vaze cu un zâmbet prețuind cât o îmbrățișare. Era izbitor de palidă, părul lăsat pe umeri, îl încurcasem eu, mi-a spus mai târziu și a fost peste putință să-l pieptene. Și buzele mușcate. Privi cu o imensă beatitudine urmele primei noastre nopți de dragoste. Maitreyi era acum de o frumusețe ațățată, parcă întreg trupul se deșteptase în ea și buza aceea de jos, cărnoasă și fragedă, își purta mușcăturile ca o victorie, ispitând privirea și turburând-o. M-am întrebat cum de a trecut neobservată schimbarea aceasta, cum de au fost atât de ușor acceptate explicațiile ei. Că boala lui cea bună o lăsa să se doarmă, că venindu-i să plângă toată noaptea, așa mușca buzele până la sânge, că boala tatălui obosise prea mult, etc. Ziua a trecut repede.
aproape fără să o văd, căci a trebuit să rămân tot timpul la birou, lucrând cu înlocuitorul lui domnului Sen. Când m-am întors acasă, am găsit-o pe mai trei așteptându-mă în verandă, lângă cutia cu scrisori. Mi-a arătat un inel făcut dintr-un ac de cap încolăcit pe deget, purtând în loc de piatră o boabă de glicină. La noapte să nu mai încui ușa cu bara, mi-a spus ea fugind. A venit spre miezul nopții, de asta dată fără să tremure. Aproape a râs când m-a îmbrățișat. Eram fericit că păcatul nu deprimă, că nu vine în ceasurile de dragoste cu teamă că se face un rău. N-am recunoscut-o, într-atât erau de sincere îmbrățișările ei, atât de însetate chemările ei, atât de măiestre mângâierile. Când am surprins-o mângâindu-mă, nu-mi venea să cred că fusese fecioară cu o noapte înainte. Aveam impresia că nu o mai stingerește nimic, deși nu avusese decât un singur gest impudic sau de inconștient exhibiționism. Se regăsise pe sine în îmbrățișoara noastră, regăsise jocul și îl împlinea dăruindu-mi se toată, fără nicio restricție, fără nicio teamă. Fata aceasta, care nu cunoscuse nimic din dragoste, nu se temea de ea, nu obosea nicio mângâiere, nu o surprindea niciun gest bărbătesc. Curajul tuturor îmbrățișărilor îl accepta aproape fără pudoare, găsind o maximă voluptate oriunde, nedezgustând-o nimic, neobosind-o nimic. Dacă nu s-ar fi temut să fie auzită, ar fi cântat după fiecare îmbrățișare, ar fi strigat de durere și de bucurie în clipa unirii, ar fi dansat prin odaie cu pașii ei moi și neumani. Descoperise gesturi de amantă care mă umileau, eu care credeam că experiența mea anterioară îmi va da oarecare superioritate, cel puțin tehnică, în nopțile noastre de dragoste fusesem de mult depășit în închipuirea mângâierilor. Siguranța cu care săruta, perfecțiunea îmbrățișării ei, ritmul uluitor al trupului ei, pe fiecare ceas altul, pe fiecare ceas mai curajos, mai nou, mai spontan, toate acestea aproape că mă umileau. Ghicea orice sugestie și desăvârșea orice început cu un instinct pe care îl invidiam. Descifra dorul trupului meu cu o precizie care la început mă stingerise. Știa perfect clipa când voiam să rămân singur alături de ea în pat, departe de atingere, ținându-i numai mâna, și se retrăgea simplu, ca pentru o clipă de odihnire. Când rămâneam pe gânduri, ea se încolăcea lângă pernă, îmbrățișând-o și închidea ochii ca și cum i-ar fi cerut să nu o tulbur. Descoperisem o lampă mică, de noptieră, pe care o puneam înapoi a jețului, acoperind-o cu șalul ei și care ne dădea în odaie o lumină umilă, în care formele ei se rotunjeau și se bronzau. Mai trei nu putea suporta multă vreme întunericul, vroia să mai aibă cu toți ochii, cu toată seta ei de mine și îmbrățișarea din întunericul celor dintâi nopți o înspăimântase. Adesea mă întrebam când doarme, căci pleca întotdeauna în zor, iar peste 2-3 ceasuri, în care medita și scria ca să mă desfete pe mine a doua zi la birou cu poeme și scrisori făcute pentru dragostea noastră, apoi se cobora jos și se pregătea pentru ceai. Tot ea era aceea care îmi bătea în ușă dimineața foarte discret și foarte prudentă, iar de câte ori întârziam cu spălatul, mă mustra copilărește. Avea atunci un glas de mătușă, ceva familiar și protector, aproape matern, care la început mă jenase, pentru că eu aș fi vrut doar pe ea, numai îndrăgostită, dar care izbuti să mă farmece în cele din urmă, descoperindu-mi adâncimi și specii de dragoste pe care nu le cunoșteam și pe care le osândisem a prioric, fără să le bănuiesc dulceața. Eram obosit în fiecare după-amiază și la birou lucram prost, dezgustat, umilit de noul meu patron, un inginer proaspăt venit din America și mare dușman al tradiției indiene. Deși bengalez, nu umbla îmbrăcat decât în costume europene chiar acasă și era cu desăvârșire ridicol.
Koha a observat fără îndoială schimbarea mea, căci îmi spuse: arăți foarte palid. De ce dorm cu ferestrele închise? Aceasta m-a făcut să înțeleg multe. Koha ne spiona, cu șiretenie și gelozie. Am fost de atunci sigur că el știa că venirea mai trei nopțile și mi-a fost teamă să nu ne trădeze. De aceea mă purtam cât mai bine cu el. Îi cumpăram țigări, îi dăruiam cărți. Era un băiat deștept și ambițios și scria scenarii de filme pentru companiile indiene, care erau însă întotdeauna refuzate. Ne ura pe toți, deși râdea mult și se arăta prietenos. Lui Chabu era tot mai rău. Doctorii chemați, la început indieni, apoi englezi, cei mai renumiți, nu știură ce să spună. Probabil nebunie precoce, credeau unii, alții, o nevroză sexuală provocată de o deplasare a uterului. Biata fată făcuse în ultimul timp câteva sărituri primejdioase din pom și sărea întotdeauna treptele pe orice scară. Chabu trebuia acum să stea în pat, într-o odăiță vecină cu dormitorul doamnei Sen. Nu vorbea mai nimic și când vorbea, pomenea de Robi Thakur, de calea, adică drumul pe care îl vedea din odaia mai trei și, de câte ori rămânea singură, fugea în balcon ca să-l privească și cânta de acolo. Îi făcea semne cu brațele, plângea. De aceea era întotdeauna păzită de Lilu și de surorile lui Koha. Ciudat, nu recunoștea decât pe mai trei și pe mine, foarte rare ori pe doamna Sen. Mă întrebam atunci cum își poate păstra calmul și zâmbetul doamna Sen. Cu soțul bolnav de ochi și copilul aproape nebun, cum putea să vadă de toate în această casă mare, să fie atentă pentru fiecare din noi, să nu întârzie niciodată cu masa, cu ceaiul. Mă mustram sincer că în timpul acesta eu mă culc cu mai trei. Așteptam ziua când ea va ști și ne va ierta. Plecarea mea la Puri pentru o eventuală convertire fusese din nou amânată din cauza bolii inginerului. De altfel, mai trei se împotrivea, iar doamnei Sen îi era teamă, deoarece mișcările politice deveneau tot mai sângeroase din sudul Bengalului. Chabu îmi văzui inelul și mă rugă să îl dau să se joace cu el. Am șovăit atunci, pentru că făgăduise mai trei că nu mă voi despărți niciodată de inelul acesta, nici chiar pentru un ceas. Am întrebat-o din ochi și a trebuit să convințeze și ea această despărțire, căci Chabu plângea și încerea necontenit inelul. Când i l-am dat, l-am înodat de o batistă și-a pus batista la gât. Nu știu ce o atrăgea în piatra aceea neagră, o privea mereu, o răsucea în degete, încerca să vadă prin ea. Cu toate intervențiile medicilor, nebunia lui Chabu rămânea mereu aceeași. A fost atunci chemați din nou vracii și descântătoarele. Veni un unchi al fetelor, un bătrân foarte blând și liniștitor, care cânta ziua întreagă imnuri Vasihnave, melodii sfâșietoare și crude care îți iau voința și îți îndoioșau sufletul. Și atunci asista întreaga casă cu inginerul trântit pe un șeslunj, cu perna sub cap și cu ochelarii negri, iar femeile cu mantu, cu Koha și cu mine așezați pe jos, ascultând cântecul cu capul rezemat în palmă. Atunci am văzut eu minunea aceea, emoția care i-a covârșit pe toți, într-atât încât însuși inginerul plângea cu lacrimi rare, iar mai trei și ascunsese capul în șal și suspina. M-am răzvrătit împotriva acestei pătimiri care violenta suflete și am ieșit din cameră. Nu puteam face însă nimic odată ajuns în odaie, căci chirtanul străbătea prin toată casa și îl auzea mai tulburător din izolarea mea. Același unghi, care încerca să liniștească mintea bietei Chabu prin cântec, adusese un leac popular, un fel de paste de buruieni, frământate cu miere, care trebuia pusă în creștetul capului, dat dreptul pe piele. Și am asistat la o scenă amară, când nimeni nu avea curajul să taie din rădăcină părul fetei și m-au hotărât pe mine să o fac. Chabu nu-și dădea seama de nimic.
Am mângâit-o pe frunte, o priveam în ochi și am lăsat foarfecele să taie în voie, în timp ce îi vorbeam, ca să nu audă scrâșnetul metalului, iar mai trei, din spatele patului, primea șuvițele în mâini și le ascundea într-o năframă, ca nu cumva să le observe Ceabu. Mi-a trebuit vreun sfert de ceas până să izbutesc să-i las creștetul gol și atunci doamna Sen i-a lipit pasta aceea caldă. Ceabu ne-a privit odată pe toți. A încercat să-și pipăie capul, apoi și-a smuls batista cu inel de la gât și a început să plângă lin, numai lacrimile alunecând și roaie pe fața ei neagră, frumoasă, fără să suspine, fără să se zguduie. N-am știut dacă plânge pentru că înțelesese că e pe jumătate cheală, deoarece ea plângea mereu, și din senin de când se îmbolnăvise și mai cu înverșunare atunci când voia să se ridice și să privească pe fereastră, iar noi nu o lăsam. Au fost zile de care nu mai amintesc nimic acum, într-atât s-au scurs de agitate. Știu că veneam de la birou și mă suiam direct sus, să aflu cum îi mai este inginerului și lui Ceabu. Apoi scoboram să-mi iau baia și să mănânc. Mă duceam iarăși sus ca să stau de pază la capătul fetei. Pe mine mă chema adesea în aiurările ei, mă striga Alan, da, și de câte ori veneam eu, se liniștea puțin. Iar noaptea o petreceam cu mai trei, care mi se dădea nebună, înspăimântată de tot ce se petrecea în jurul nostru, dorindu-mă tot mai sincer și mai însetată. Mă deșteptam diminețile cu oboseală cumplită și nelămurită. Domnul Sen își amâna mereu operația la ochi și medicii îi recomandaseră liniște deplină, iar tot ce se întâmpla în casă și tot ceea ce putea izbucni din ceas în ceas îi primejduia vederea. De aceea, mă temeam să nu ne trădăm prea devreme, căci mai trei venea la mine noaptea, când ceilalți încă nu adormiseră bine, iar în odaia lui Ceabu îmi strângea brațul, îmi șrezema trupul de umărul meu, îmi săruta mâna și toate acestea putea fi observate în orice moment. De altfel, Coha ne surprinsese îmbrățișați de câteva ori, iar Lilu și Mantu bănuiau foarte mult iubirea noastră, deși nici pe departe faptul că eram amanți. Mai trei avea totuși câteodată o purtare pe care nu o înțelegeam, care mă făcea să mă îndoiesc sălbatic și să mă chinui. Pentru că suferise câteva biribiri, îi se umfleau seara, imperceptibil, pulpele picioarelor și medicii îi recomandaseră masaje în timpul zilei, când era umezeală mare. Erau dimineți, când Lilu sau surorile lui Coha o masau pe tot trupul, goală, cu un soi de ulei grețos, pe care apoi, cu a nevoie, îl puteau spăla. Dar câteodată mai trei simțea dureri și trebuiau făcute imediat masaje numai pe pulpe și pentru aceasta chema pe Coha în odaia ei. Lucrul acesta mă irita și le-am spus o dată mai trei, dar ea mă privea uluită și îmi spusese că doar nu mă așteptam să mă cheme pe mine pentru un lucru atât de puțin plăcut pe care îl fac masorii pentru plată. Coha nu era însă un profesionist. Era tânăr și o făcea să râdă, iar atingerea aceasta a trupului ei cu mâinile lui negre și pofticioase mă făcea să mă cutremur. Odată, pe seară, mai trei strigă din balconul interior pe Coha, apucată fiind de junghiuri, că-și plouase 2 zile de rândul și pentru că el lipsea, îl chemă pe șofer. Aceasta m-a făcut să-mi pierd mințile și eram ispitit să mă urc la ea în odaie și să-i spun ceva sălbatec, dar îmi fu rușine de gândul meu, deși nu mi-a fost rușine câteva minute după aceea să o spionez din grădină. Într-adevăr, nu se vedea încă aprinsă lumina în odaia ei, deși ar fi putut să o facă din decență și din dragoste pentru mine. Îmi închipuiam tot felul de scene dezgustătoare, mi-aminteam atâtea episoade din romanele citite în care șoferii ajung amanții femeilor din lume, atâtea reflexii asupra necredinței femeilor, asupra minciunii totale care dospește în sufletul lor. O sumă de mici detalii, băgate în seamă, îmi podidiră atunci mintea. Odată, Mantu închisese ușa cu bara în camera mai trei și auzeam de jos cum se luptă și zbiară, căci
Chipurile era o luptă corp la corp, dar când au ieșit, Mantu era roșu și zăpăcit, iar mai trei palidă, cu părul zbătut pe umăr. E adevărat că i-am spusese mai de mult că Mantu e scârbos, că a vrut să o pipăie și ea l-a pleznit, că s-a plâns tatălui, dar, de când acesta era bolnav, Mantu ajunsese indispensabil casei și nu putea fi dat afară. De asemenea, îmi amintesc că mai trei îmi mai spusese că un alt unchi al ei, tot văr al inginerului, încercase odată să-i sărute sânii și să o îmbrățișeze, dar atunci domnul Sen a intervenit îndată și acel biet om își regretă și acum gestul, căci a fost dat afară din slujba pe care o avea și s-a retras în satul lui, unde duce o viață de câine. Mai trei nu se plângea adesea de pasiunea această carnală pe care o deșteptă în bărbați, chiar apropiații ei prin sânge, și care o face să sufere atât, căci ar fi trebuit să exalte altceva în oameni decât o simplă poftă de posesiune. Mi-au trecut atunci prin fața ochilor și alte scene. Coha, de pildă, cu care a întârziat mai trei mult pe verandă, în întuneric, și a venit la masă tulburată, iar băiatul nici n-a avut curajul să apară, într-atât credeam eu, era excitat. Și toate amănuntele acestea mă chinuiau și mi se părea că toți o doresc pe mai trei, că ea se abandonează tuturor. De ce ne spionează șoferul dacă nu o dorește? Dacă nu speră că într-o zi să riște tot și să intre în camera ei, chit că ar fugi chiar în noaptea aceea, fără leafă? Îmi închipuiam lucruri cu desăvârșire absurde și sufeream cumplit, căci imaginația nu mă curățea o clipă, ci îmi filma cele mai chinuitoare amănunte. Eram incapabil să mă smulg din această durere bolnăvicioasă de a o vedea pe mai trei în brațele altora. M-am întors în odaia mea, abătut de moarte, și în timpul mesei mi-am ferit picioarele, ascunzându-le sub scaun. Am pus bara de lemn la ușă și când m-am culcat, hotărât să nu deschid mai trei, orice s-ar întâmpla. Eram deșteptat când a venit și a încercat ușa, dar m-am prefăcut că dorm și că nu aud. A început să bată și mai tare, apoi să mă cheme tot mai puternic și în cele din urmă să zgâlție ușa. Mi-a fost teamă să nu audă cineva și i-am deschis. "De ce nu mă lași să intru?" izbucni mai trei cu fața în lacrimi, palidă, tremurând. "Nu mă mai vrei?" Am închis iar ușa și, așezându-ne amândoi pe pat, eu ferindu-mă să o îmbrățișez, i-am spus cum am priceput suferința mea. Și-a încolăcit brațele pe umerii mei și a început să mă sărute, lacom, înfingându-și în același timp unghiile în carnea mea. Continuam să vorbesc, nesimțitor la căldura trupului ei, spunându-i tot ce am suferit când am știut-o singură, cu un bărbat străin care îi masa pulpele. I-am arătat ce hidoasă este această abandonare în mâinile altuia. Aș și prefera să mă siluiască. Vorbi deodată mai trei, izbucnind în plâns. "Cu tine, așa cum ești, senzuală și inconștientă, i-ar fi fost foarte ușor să o facă," răspunse eu privind-o sălbatec. "Tot îți plac ție posesiunile acestea neverosimile și aceste lucruri bărbătești și grotești, în fond extraordinar de ieftine, cu care ți-ai umplut capul de la pestia aceea bătrână care ți-a fost chipurile maestru spiritual." Mă ridicai de lângă ea și începui să mă plimb agitat prin odaie, spunându-i cruzimi și jignind-o cu fiecare cuvânt al meu. Eram cumplit în acele clipe și nu pentru că mă înșelase, ci pentru că mă făcuse să cred. Orbește în dragostea și puritatea ei. Mă făcuse ridicul, silindu-mă să dau tot ce aveam, să mă descoper în fața ei, să-i asimilez dorurile și voința. Eram înnebunit la gândul că renunțasem la mine pentru o fecioară care mă înșală cu primul venit. Pentru că, deși nu crezusem o clipă în realitatea înșelării, mă sugestionasem, vorbind și sfârșeam prin a vedea în toată atitudinea mai trei o farsă. Dacă ar fi fost o femeie albă, n-aș fi crezut toate acestea, pentru că, deși le cunoșteam substanța lor inconștientă și capriciile lor nebunești, le știam totuși
animate de oarecare mândrie, de oarecare cumpănire, care ar fi împiedicat să dea primului venit. Dar pe mai trei nu o înțelegeam, nu o puteam fixa într-un cadru bine stabilit de reacțiuni eventuale și mi se părea că, primitivă și inconștientă cum era, s-ar fi putut dărui oricui, fără să se gândească o clipă la grozăvenia acestui act, fără să fie responsabilă. În aceste clipe de gelozie, transformată în ură, uitam toată experiența mea din ultimele 7-8 luni. Uitam inocența aproape superstițioasă a mai trei și le consideram pe toate amăgiri. Atunci am înțeles că nimic nu durează în suflet, că cea mai verificată încredere poate fi anulată cu un singur gest, că cele mai sincere posesiuni nu dovedesc niciodată nimic, căci și sinceritatea poate fi repetată cu altul, cu alții, că în sfârșit totul se uită sau se poate uita, căci fericirea și încrederea adunată în atâtea luni de dragoste, în atâtea nopți petrecute împreună, pieriseră. Acum, ca prin miracol și nu supraviețuiseră în mine decât un întărâtat orgoliu masculin și o cumplită furie împotriva mea însumi. Mai trei, ascultase toate acestea cu o suferință care mă exaspera și mai mult. Își mușca buzele până la sânge, mă privea cu ochii mari deschiși, ca și cum nu s-ar fi dumirit dacă visează sau trăiește această scenă aievea. Dar ce-am spus, Dumnezeul meu, ce-am spus? Izbucni ea în cele din urmă. Vorbeai de un viol, lămuri eu, încercând să mă stăpânesc. Dar de ce nu înțelegi? Se lamentă ea plângând. Te-ai dezgustat de mine într-atât încât nu vrei să mă înțelegi. Nu te gândești deloc la mine. Mi-ai spus odată că dacă ar fi fost să fiu violată și zvârlită afară din casă, tu m-ai iubi încă. Mă gândeam ce bine ar fi fost să se întâmple așa. N-ar mai rămânea atunci nicio piedică în calea unirii noastre. Alan, înțelege că noi nu vom putea fi uniți și vom muri așa, cu păcatul nostru deasupra. Nici dacă te vei converti tu, nu vor accepta să-mi fii soț. Ei vor altceva. De nu-ți amintești? Dar dacă cineva m-ar necinsti, vor trebui să mă arunce pe străzi, pentru că alminteri păcatul ar cădea asupra casei întregi. Și atunci aș putea fi soția ta. Voi fi și eu creștină. Nu e așa că mă vei iubi mereu? Spune-mi, Alan, spune-mi că n-ai să mă uiți. Știi ce mă așteaptă? Dacă mă uiți... Eram emoționat. Mărturisesc. Parcă m-aș fi deșteptat dintr-un coșmar. Furia îmi trecuse și mă durau vorbele pe care îi le spusesem. Aș fi vrut să-mi cer iertare, dar nu știam cum. Mă stingera orice gest pe care îl anticipam metalic, orice gest de împăcare. Mă vedeam căzut la picioarele ei și actul acesta mi se părea fals, ridicol, hidos. Sau să-i apuc mâna, la început prietenește, apoi să-i o strâng mai călduros și să-i o sărut. Nu spunea nimic nici această încercare de apropiere. Era mai mult un automatism și mi se părea că mai trei mi-ar surprinde îndată jena cu care le-aș face. Nu știam ce să zic și o priveam numai, încercând să pun toată căința și toată dragostea mea în priviri. Dar mai trei avea ochii în lacrimi și era prea rătăcită ca să vadă părerea mea de rău și atunci se prăvăli ea la picioarele mele, înlănțuindu-mi genunchii și întrebându-mă dacă dragostea ei mă obosește, dacă mi-e teamă de păcatul nostru și alte asemenea întrebări, care acum când scriu mi se par stupide, dar atunci parcă ar fi fost purtate de foc, într-atât de sufocante și de chinuitoare. Le simțeam. Am luat-o în brațe și mai trei a simțit după strânsoarea mea și vorbele fără șir pe care le spuneam că dragostea mă arde, tot atât de nesățios și aghecit cât sufer din orbirea mea, din neînțelegerea mea. Ne-am ferit amândoi să mai vorbim despre căsătorie, pentru că începeam să înțeleg că lucrurile nu sunt chiar atât de simple pe cât credeam eu la început și atunci preferam să evit gândul acesta când
puteam să rabd imaginea unei posibile și eventuale despărțiri de mai trei. Ni s-a părut la amândoi că auzim pași în dreptul ferestrei și am tăcut, stingând lampa. Dar apoi pașii s-au îndreptat spre verandă și am auzit ciocănituri în ușa coridorului. Înmărmurisem amândoi de spaimă. Ciocăniturile au încetat câteva minute ca să revină la fereastra mea, oblonită. Am înțeles atunci că e Coha, întors probabil târziu de la un cinematograf de cartier și m-am prefăcut că întârzi să-i deschid ca să-i dau timp mai trei să ajungă sus, în odaia ei. Coha mă întrebă întreagăt. Vorbeai cu cineva? Nu, răspunse eu, scurt, închizând ușa. Dar atunci auzi și glasul doamnei Sen sus, pe galeria paralelă odăii în care dormea mai trei.